Miss Sunshine. Good morning, Dillydale. Hooray for everybody! I seem to have forgotten the words. Let's sing it together. Good morning, Dillydale. What a great day. When the sunshine is flowing, my whole world starts glowing. I'm happy, so happy today. The sunshine is shining my way. O să zic acuși bye-bye. Haideți să o punem jos până atunci. Și fantome, bună ziua și bine ați revenit la Taifas cu Grăsuța. Nu așa. Vedeți, din cauza ei că a zis bye-bye, am uitat să fac intro cum se face. Deci bine ați revenit la Taifas cu Grăsuța. Asta era. A sunat ciudat, nu? Mi-a sunat și mie după ce am zis bine ați venit la Taifas cu Grăsuța. Scuze, lipsește ceva. Cum? O iei așa? O iei pe... Astăzi nu mai pus nimic în cap. Dacă vedeți, îmi crește părul. Culoarea mea naturală. Nu știu ce culoare să mă fac. Cred că am să mă fac toată bruneta înapoi, la rădăcină, pentru că, da, gata cu experimentatul. Mi-a ajuns. Vreau să iasă privighetoarea de mine again. Da, ai faze că am băut, acum recunosc. Am băut niște suc înainte. Deci ce nebunie în spatele meu. Credeți, ghiciți ce urmează. Ați ghicit? Hai că nu vă trebuie mult. Când vedeți o grămadă de pungi peste tot, pe jos, pe sus, pe masă, pe sub masă, ce urmează? Bineînțeles, un hole. Hole. Cum naiba se zice în română hole? Aveți idei? Comentați-mi și mie de desubt. Cum se zice în română hole? Cum se zice? Serios, îmi stau acum și mă gândesc cum se zice în română hole. Da, în fine, să vă arăt ce am mai găsit pe la second hand-uri în 2 zile. În 2 zile. Ok, pentru cine nu știe, eu nu mă uscar prin nas, pe lângă nas. Mai ales când mă duc în second hand, mai niciodată nu port machiaj. Pentru că este praf, este mizerie, mai ce știu eu, dau cu mâna pe față sau să mai port și pudră, fond de ten care atrage praful și așa. Dar nu prea mă machiez când mă duc la second hand. Pentru că, na, nu vă rostul să mă duc machiată la un second hand. Câteodată o fac, depinde de, cred că de situații, de cheful care l-am. Dar de obicei, am uitat să pun cerceii la loc, dar de obicei nu mă machiez, pentru că nu mă machiez. Vreau să vă zic o chestie, am luat de pe eBay, să vă arăt și vouă, am luat de pe eBay chestiile astea, am crezut că trebuie să le calci, love, bine că atunci când am să... La cameră când mă uit eu acum se vede invers, dar cred că când o să vedeți voi o să vedeți corect love. După am luat asta, Pau, și am luat și ăsta, bineînțeles, un unicorn. Și acum stăteam și mă gândeam cum ar fi să cos astea pe my army jacket, pe geaca aia de army, care am cumpărat-o tot la fel din second hand. Cineva m-a întrebat de unde mi-am cumpărat șapca și geaca, din second hand. Pe șapcă cred că am dat $1 și ceva, iar pe geacă era $3,99, minus 30%, deci am dat $2,80 pe geacă. Super tare, nu? Da, și eu m-am bucurat. Ok, astăzi vreau să vă arăt ce am mai găsit pe la second hand. Asta vreau să vă zic, că sunt produse care eu le cumpăr pentru că le revând după aia. Bișnițării. Cum altfel? Păi cum trebuie să fac și eu un bănuț aparte pe lângă ceea ce fac eu ca să pot să cumpăr mai mult make-up? Trebuie, nu? Da, asta îmi place mie în America aici, că nu ai cum, frate. Deci nu ai cum. Dacă vrei să faci bani, poți face bani din orice. Din orice. Ții minte la început când am descoperit... Mă doare foarte tare piciorul stâng. Iar sar de la un subiect în altul. Ții minte când am descoperit second hand-urile, eu cu soțul meu ne ocupam de chestia asta, să cumpărăm de la second hand și să le vindem mai scump pe internet,
Și pentru că în second hand nu știi niciodată ce găsești, găsești tot felul de chestii care costă foarte, foarte mult pe internet, iar în second hand le găsești super ieftin și așa că why not? Deci, țin minte că făceam $1500-2000 pe lună, dar acum vrem să o facem full-time job pentru mine și pentru el, adică să facem, chiar să ne ocupăm de chestiile astea și astăzi am făcut așa, deci nu am vrut să ne apucăm să cumpărăm exact toate chestiile care le-am văzut astăzi, dar am găsit câteva piese azi și ieri, alaltăieri, ieri n-am fost la cumpărături, alaltăieri și azi și am să vă arăt și vouă și care cred că s-ar vinde pe, nu știu dacă, n-am să vă zic cât exact pentru că nici eu nu știu cât exact se vor vinde, dar bat la pariu că pot scoate cel puțin dublu banilor sau triplu sau de 10 ori mai mult decât am plătit pe ele. Am să încep cu două perechi de papuci care le-am găsit la second hand. Sunt aceste sandale. Arată așa din față. Le-am pus bine? Nu le-am pus bine. Așa de fapt. Deci așa sunt ele. Și așa pe lateral. Mi s-au părut foarte interesante. Avea cineva la Bravo I Steal ceva de genul ăsta cu tocul ăsta așa și când le-am văzut și eu am zis că bă, ce faine sunt. Și astea le-am luat din second hand, noi nouțe, au încă și eticheta lor de la magazin pe ele. Și nu numai asta, dar aceștia au costat, să vedem dacă se face, nu știu cum să, nu știu cum să vă fac, știu cum să vă fac imediat, vă rezolv. Deci a costat $14,99, dar culoarea asta albă, eticheta albă, la magazinul ăsta a fost doar $1. Deci am plătit pe ele 4 lei și am să încerc să le vând cu $15, care era inițial prețul lor pe internet plus transport. Deci deja sunt cât de 14 ori prețul care l-am plătit și eu cred că se va merita. Ok, să le punem, unde să le punem? Le aruncăm pe pat, normal. Hop. Dacă auziți un zgomot pe fundal, este ventilatorul care îmi bate în partea aia pentru că a început să se încălzească aici și da. O altă pereche de papuci care am găsit-o pentru mine, bine, dar nu știu când am să o port eu asta, doar dacă am să mai slăbesc puțin, că am încercat să le pun în picioare, dar recunosc, nu pot să merg pe ele pentru că sunt foarte înalte, dar pentru banii care le-am plătit și vai cât de frumos să-ți face piciorul, chestiile astea, baretele astea care vin la picior, să ferească Dumnezeu, ce frumos poate să-ți facă piciorul doar efectul ăsta și este albastru cu roșu și cu alb și talpa de plută. Aceștia au fost, nu vă mai fac așa să vedeți, au fost $9,99, deci $10, dar este culoarea albă și am plătit $1 pe ele, dar am să le vând și pe astea, n-am să le port pentru că, fii serios, la 100 mea de chile n-ai cum să porți așa ceva, dar dacă vrei să-ți rup gâtul, atunci da. După am găsit, asta, am scos-o din pungă, ca să nu fac o istorie aici. Ok. După am găsit bluza asta. Este o culoare care mie îmi place foarte mult. Este lungă. Este ciudățică așa la mânică, dacă vedeți cum este. Stați leacă. Deci are mânica așa și vine, nu știu, vine ciudățică rău, dar mi-a plăcut la nebunie. A fost doar $1, este făcut în USA și este de la Pierre Cardin și, ia, $1. Nu trebuia ceva decât să o pun la spălat și este foarte, foarte, foarte faină și v-am zis, îmi place culoarea asta la nebunie și are un design, hai să fac culoarea mai negru ca să vedeți designul care o are pe bluză, dar eu nu pot să văd, dar vedeți cum are tăiat aici și vine așa, da, este ciudățică într-adevăr, dar mie mi-a plăcut foarte mult, mie mi-a plăcut foarte mult și n-aveam cum să las o haină de firmă pentru $1 acolo, mai ales că este o culoare foarte faină și mi-a plăcut mult.
Pentru cine nu știe, mie îmi plac foarte mult păpușile. Da. Când am fost mică, nu prea am avut parte de păpuși și da, nu prea am avut jucării așa foarte multe. Știu că un prieten de-al tatălui meu ne mai dădea el jucării și acum că am crescut mai mare, simt lipsa jucăriilor și vreau să vă arăt. Am găsit o păpușă, dar nu știu ce-i cu chestia asta aici. Cred că vine pe sub rochie ceva. Ia stați o leacă să văd exact ce și cum, care-i treaba aici sub fusta ei. Mă scuz, domnișoare, că mă uit sub fustă, dar asta este. Și chiar nu-mi dau seama care-i treaba. Cred că așa, da. Cred că așa vine. Este chestia de la crenolină sau nu știu cum se cheamă. Are ca un arc de desubt. Cine a văzut filmul o să știe cine este. Cine n-a văzut filmul, vă zic eu acum cine este. Deci, păpușa arată așa. Toată chestia asta este făcută din catifea. Am plătit pe ea $1,98, dar culoarea asta era 25%. Deci am plătit cât? $1,50 și stați că este despuiată la spate. Este deschisă rochița. În fine, nu se uită nimeni acum la detalii. Și este Scarlett O'Hara din Gone with the Wind, pe aripile vântului. Și picioarele sunt articulate. Este o păpușă Barbie. Și foarte drăguță. Mi-a plăcut filmul și bineînțeles că și cum este îmbrăcată și cum așa, nu aveam cum să o las în magazin doar pentru prețul ăla. Și pare a fi nou, uitați ce frumoasă e. Pare a fi nou, totul este în regulă, totul este fain. Numai că nu înțeleg care e chestia cu asta, vedeți? Le are prinse de sub rochie ceva pe aici. Nu dau seama exact care-i treaba. Trebuie scoase? Nu trebuie scoase. Trebuia să vină crenolina asta să-i stea rochia bufant, așa, da? Bă, în fine, nu contează. Am să văd, poate am să le tai și am să pun așa. Am foarte multe păpuși Barbie, chiar foarte multe. Bine că nu încerc să le colecționez pe toate, că ar fi imposibil. Unele costă mii și mii de dolari. Dar am și eu câteva și majoritatea nu prea cumpăr așa fără cutie. Majoritatea le am în cutie, pentru că nu mă joc cu ele. Doar pur și simplu place să le văd, să le colecționez. Da, să trecem la următorul produs. Asta mi l-am cumpărat tot pentru mine. Of course, my horse. Este o cămașă tip kimono. Vedeți cum are și mânicile, sunt despicate aici în față. Scrie în japoneză, are tot felul de flori pe ea. Da, este mai ciudățică într-adevăr, dar eu o văd fenomenal, cu o pereche de blugi. Este făcută în USA. Ia să văd o leacă, mă scuzați, să văd o leacă pe internet. Chiar nu am verificat asta pentru că mi-a plăcut pentru mine și nu am verificat, nu m-a interesat cât pentru vânzare. Și a costat $3,99 minus 30%, deci am plătit cât? $4 minus 30, $1,20 minus 4, $2,80, nu? Cam așa a fost. Personal, așa se cheamă firma, Personal Touch. Ce este? Nici nu știu ce este. Bluză, blouse, cum se scriu? Da, am să caut așa. Ce faine, mai este una. Ce faine sunt. Sunt unele care sunt foarte faine, dar nu știu cum să o caut exact pe asta. Se vinde între $30, 25, 20, 30. Cam așa se vând astea. Dar doar că, bineînțeles, cum v-am zis, eu nu am să o pun la vânzare, vreau să o păstrez pentru mine. Încercam să văd dacă mai sunt altele. Dacă o găsesc exact pe asta mea, dar se pare că nu.
dar e ok. Și da, așa arată și la spate, este foarte lungă, foarte lungă, mi-acoperă fundul, dar mi-a plăcut foarte mult și culorile sunt foarte faine. Și ce mi-a mai plăcut este că mâinicile sunt 3 sferturi, sunt până aici așa și poți să le porți oricând. Și încă o bluză care am găsit-o, bărbat mi-a zis că ce cu aia, că nu, lui nu-i prea place, dar mie mi-a plăcut la nebunie. Este o bluză de training. Scrie Roots and Equipment, Erg, cred că e firma. Da, Roots and Equipment. Asta m-a costat doar $1,49 minus 30%. Este pur și simplu, bine, nu este chiar pur și simplu. Dați așa să o închid ca să nu vedeți voi ce în partea cealaltă. Deci arată așa. La mânici este foarte interesant, are chestia asta așa de zi să zic, auriu, după la bluză așa, dar mie mi-a plăcut spatele, deci spatele e criminal. Nu știu, poate suntem mai ciudățică și mie îmi plac chestiile ciudate, dar mie mi-a plăcut foarte mult spatele la această bluză și a fost doar $1,49. Spuneți-mi că nu e fain, este un arbore și este tot cusut manual, adică e brodat, rădăcinile sunt brodate. Știu cât de bine se vede la cameră. Și asta e din material. Și este toată bluza pe tot spatele. Acest arbore, cât de fain e. Mie mi-a plăcut foarte mult. Iar pentru $1,49 nu aveam cum să deci nu că a fost doar $1,49, a fost $1,49 minus 30%. Deci am plătit $1 și 5 cenți, ceva de genul ăsta, pe o bluză de training super bună, super faină și așa. După am cumpărat o pereche de pantaloni pentru vânzare. De ce i-am cumpărat? Pentru că pe internet am găsit o pereche la fel, dar nu găsesc altă pereche ca să pot să compar, să văd dacă s-au vândut, pentru că cei de la Nike au foarte multe, deci foarte multe chestii, n-ai cum să așa, Nike, ok, deci de la Nike ai foarte multe haine, adică știți și voi că nu găsești, dai pe Nike Jordan și găsești doar o pereche de pantaloni sau găsești doar o chestie de asta. Sunt foarte, foarte multe haine și vintage pants. Ăștia sunt de prin 91-92. Nu înțeleg de ce această persoană îl are la prețul ăsta. Vă arăt prețul ca să nu ziceți că sunt o nebună. Da, ați văzut bine, $900. Cere cineva pe pereche de pantaloni. V-ați uitat și la pantaloni sau doar la preț? Pantalonii, dacă îmi vineau, îi păstram pentru mine, dar din păcate este doar un XL, iar eu port 2XL. Arată așa și sunt original de la Nike, care e aici firma lor, Nike, și bineînțeles aici este aceeași pereche de pantaloni care ați văzut acolo pe internet, Air Jordan by Nike sau cum mai zic ăștia, iar pe pantalonii ăștia am plătit $6 minus 30%, deci 6 ori 3, 18, $4, $4,20. Cât de fain sunt!
Cât de fain sunt pantalonii ăștia, sincer acum. Fai, mie îmi plac la nebunie, dacă aș putea eu să-i port. Și îmi place că Italia asta așa mică, știi, Italia e mică, dar după aia vin super bufanți aici. Bine că sigur aici m-ar veni, dar nu-mi vine aici sigur la talia asta. Și da, am să încerc să-i pun la vânzare. Dacă ăla cere 900 pe ei, eu am să-i pun la 200. Și sunt în condiție foarte bună, nici nu zici că sunt super folosiți. Materialul este din bumbac, e super fain materialul. Și da, am să-i pun la $200 pentru că nu mai găsești în magazin pantaloni ca ăștia să te duci să cumperi și sunt prea fain. După am găsit o altă chestie vintage care este, nu mai țin minte anul, dar m-am uitat pe internet și se vând cam între $100, $80. Am plătit $3,99 minus 30%. Asta să-i scot chestia asta. Urăsc că pune capse și îmi strică bluzele sau chestiile astea care le cumpăr. Asta arată așa. Hai să fac mai mică lumina să vedeți mai bine. Deci arată așa. Nu este albă, este ce este? Deci nu este albă, dar nu este un fel de, nu știu, o culoare mai închisă decât albul și este foarte lungă și are așa și jos aici la fel. Este ca un capot sexy care îl purtau femeile prin anii 40-50. Eu sigur nu mi-ajunge la mânică, dar ce-ar putea să fac e să pun, să pun așa și asta, da, o leacă. Hai, nu râdeți de mine, mă uit și eu, probez și eu. Da, doamna doctoriță din spital la maternitate mă văd. Și când văd halatele alea verzi de pânză așa de unică folosință, cât de tare e și asta. Și am să o pun la vânzare, este în perfectă condiție, nu văd nimic rupt. Dantela de aici este toată foarte bună condiție, adică nu este ruptă pe nicăieri și se cheamă Tosca, lingerie Tosca și are un turnul Eiffel, dar nu-mi dau seama după scris unde este făcută, dar da, este foarte faină și vom vedea cât am să o vând și dacă am să o vând, vă spun exact cu cât am vândut-o în alte videouri. Adică am să vă anunț, auzi, am vândut aia cu atât și atât. Fac înapoi albă, că parcă... Ok, trecem la următoarele lucruri. Sunt lucruri care le-am luat și pentru mine, după cum ați văzut, bluza aia, cealaltă. Nu prea îmi cumpăr haine din second hand, dar când îmi cumpăr așa, dacă găsesc mai ciudățele. Știți voi? Știți, nu? Nu știți? Știți acum. Ok, am găsit două cutii. Amândouă sunt din lemn, doar că deasupra are ca un fel de material. Stați să scot chestia asta cu care au pus-o ei deasupra, să nu se piardă capacul sau ceva de genul ăsta. Și astea au costat 75 de cenți minus 75%. Deci am plătit câțiva cenți pe amândouă. Scot și prețul. Nu sunt vechi pentru că, după cum se observă aici pe spatele la asta, are un cod de bare. Dar interior este cutia normală de lemn. Numai că aici, dacă vedeți, are așa ca un fel de pernă. Și mi s-au părut super drăguțe pentru prețul lor. Mi-ar fi plăcut ca aici să facă o floare, știți? Dar nu face o floare, că sunt două chestii diferite. De asta e leacă, dacă pun așa. Da, nici așa n-are cum. Da, mi-ar fi plăcut să facă o floare aici, dar asta e. Nu se poate floricele. Da, și aici o să pun bijuterii, pentru că am foarte multe bijuterii și niciodată o cutie
nu este, cum se zice, deprisos, este binevenită. Tot timpul când găsesc cutii le iau pentru că am foarte multe chestii așa amintele și pun în ele diferite așa. Am să vă arăt două bijuterii care le-am luat, le am aici în față. Am găsit o pereche de cercei așa, 85 de cenți. Dacă țineți minte, am avut o pereche pe albastru și culmea, m-am uitat pe spate și sunt de la aceeași firmă ca cei albaștri. Firma se cheamă Lacombe și sunt din 1988. Dar mie îmi plac cerceii ăștia mai ciudății. Da, mi-au plăcut foarte mult. Și cerceii au fost 85 de cenți minus 50%. Și după am găsit o broșă. A fost $1,49 minus 30%. Care tot la fel știți prea bine că eu sunt înnebunită după bijuterii vintage, vechi. Cât mai vechi, cât mai bine. Ok, ce am mai găsit? Vă doare gura? Vă doare gura, nu. Pe voi sigur nu vă doare gura, pe mine mă doare gura. Vă doare capul? Vă plac astfel de videouri? Spuneți-mi jos în comentarii. Dacă nu vă plac, nu mai fac. Voi spuneți-mi. Pe asta am plătit $3,99 minus 30%. Deci este... Facem un cântecel? Ok, asta la fel. Am înnebunit când am văzut-o cât e de frumoasă. Deci uitați numai cum este lucrată. Pe aici. Pe aici. Și pe aici. Deci de jur împrejur are chestia asta și în față. Para. Și sunt de astea în 3D, așa, vai cât e de frumoasă. Și este și mare și încăpătoare. M-am gândit, am eu o chestie, chiar trebuia să o încerc. Am eu o chestie cu separatoare și așa. Și am să o pun înăuntru și acolo am să-mi pun o parte, se vede puțin mai ring light-ul. Am să pun o parte din bijuteriile mele. Pentru că cutia asta mi-a plăcut prea mult și, sinceră să fiu, pentru $2,80, deci spunem că nu o luai și tu. Cred că i-a dam și Eva, cred, pentru că sunt doi dezbrăcați, doi pe lângă... Cine? Nu intru în detalii că nu știu. Doar că cutia este foarte faină, nu știu cât este de veche, dar este foarte faină și, da, mă bucur foarte mult, îmi să pun aici deocamdată, că am găsit-o. Și că a costat doar atât. Acum se va încheia. După am găsit o carte. Se cheamă Santa Claus Picture Book. Deci arată așa. Este Moș Crăciun. Carte în poze. Dar mie mi-a plăcut, în primul rând, că este nouă. Nu este scrisă de nimic și așa. Dar mie mi-a plăcut cum arată, cum sunt pozele. Toate sunt poze vintage, antice. Și, bineînțeles, este povestea... Bineînțeles că s-a oprit, v-am zis că o să se oprească. Este povestea lui Moș Crăciun și The Spirit of Christmas și mai multe chestii. Ce faine poze. Deci sunt niște poze foarte, foarte faine aici. Inițial, nu știu... Vreau să o păstrez, vreau să o vând. Se vinde, deci am plătit $1,48 minus 30%, dar se vinde cu 15-20 de dolari. Mă mai gândesc dacă o vând sau poate am să o trag la Xerox ca să am povestea și imaginile care le are această carte, dar mi s-a părut foarte, foarte faină și da, mă mai gândesc ce am să fac cu ea. După am găsit o altă carte, este cartea, biografia Amelia Hart. Amelia Hart, din ce știu eu, era ceva cu avioane. Și, da, în poze este o americancă, am impresia. Aici sunt poze cu ea și cu tot ce a făcut ea în viața asta. Și, da, de-abia aștept să o citesc. Să văd despre ce este vorba. După soțul meu, bineînțeles, și-a luat chestii de joacă. Nu știu ce este. Pentru ce este Mad Cats. După am găsit două jocuri. Trebuie curățate pentru că sunt în cam nașpa condiție.
Arată așa, dar noi l-am luat pentru că, după cum vedeți, prețul a fost de 98 de cenți, minus 30%, amândouă sunt la fel. Nu știu, una se ridică, una se coboară. Bun, se ridică, coboară amândouă. Dar pe internet se vând cu 40-50 de dolari bucata fiecare și habar nu am de... am descoperit de ce... Dar sunt goale înăuntru. Deci cred că nu se vândă cu 50 de dolari. Pentru că aici trebuiau să aibă ceva înăuntru. Și acum am descoperit că nu are acea chestie. Și în ăsta cam merge. Cred că o să fie pentru schimb, pentru piese de schimb. Și sper să se vândă cu cel puțin 20 de dolari amândouă. Deci da, asta le las în pungă pentru că trebuie să le dau soțului meu. El e cu partea electronică, el le vede, le verifică. Ok, mai am aici ceva. Bineînțeles că ar trebui să-mi iau și o geantă. Dar nu începe, ai început-o? Am găsit o jucărie care cântă și acum nu mai tace. Geanta asta este de la Cazzo. Mă scuzați. $1. Măi, da, gata. Gata, taci o leacă. Vorbesc eu acum. Dar nu vrea. Dar să-l pun în picioare, poate așa se oprește. Gata, măi. Cred că o să schimbăm mascota și o să trecem pe asta. O să încerc scuze pentru că nu se oprește din cântat. Geanta arată așa, este verde cu maro. Și mi-a plăcut foarte mult. Uite așa, arată și $1,99 minus 30%. Mi s-a părut un preț foarte bun. Haideți să vă arăt asta ca să-l pun pe pad direct. Trebuie spălat, este Humpty Dumpty, este o jucărie din 1983, făcut în USA și are tot felul de chestii 3D pe aici. Iar când cântă, vedeți, se mișcă. Hai, mișcă acum. Nu se mai mișcă? Mișcă, măi! În fine, deci mișcă el ochii când cântă. Uite, unul îți duce la o... Căi, sună la ța. Este blocată, numai că trebuie când vrei să o pui să cânte, rotești de căpușorul lui aici. Și da, nu va fi noua noastră mascotă, pentru că el nu este ascultător ca Sunny, el nu se oprește din cântat, el cântă într-una, așa că l-am pus direct pe pat. Iar pe chestia aia am plătit $1,99 minus 30%. După am găsit un iepure, dar iepurașul ăsta este făcut prin 50 și este de o firmă foarte populară de jucărie aici în America, se cheamă Knickerbocker. Da, nu știu ce cu el. Și am plătit doar 98 minus 30%. Vine Paștele, urechile ar trebui să stea mai pe spate, vine Paștele și sigur o să-l vrei cineva să le iei acasă. Nu este murdar, așa este culoarea lui aici, cred că năpârlește săracul, eu știu ce cu el. Și da, am să văd cu cât am să-l vând și pe ăla, nu l-am luat ca să-l păstrez, l-am luat ca să-l vând. Ok, trecem la următoarele, mai am 1, 2, 3, 4 pungi. Da, videoul ăsta o să fie unul lung, așa că dacă ați apucat să stați până acum și credeți că se va termina, vă rog să luați niște apă, niște ceva, și mie mi-ar fi o leacă de sete. Da, ia să-i scriu soțului, de fapt nu-i scriu, lasă-l. Revin să-mi iau niște apă. Da, surpriză, n-am avut apă la rece, așa că a trebuit să-mi iau suc. Este un suc black cherry cu taragon, nu știu ce e aia. Nu mai repet cuvântul, că mi se pare foarte hazliu. Și pur și simplu sucesc. Și să trăiți. O să iasă preveghetoarea din mine. Ok, un lucru care soțului meu a plăcut la nebunie. La nebunie, dar l-am cumpărat eu și bineînțeles va fi pentru camera noastră de jocuri. Și este Harley Quinn. Hai să dau culoarea mai încetă să puteți să o vedeți. Și cu cățelul ei drag și scump. Nu știu cum să vă fac să o vedeți mai bine. Așa. Și ea a costat $5,99 minus 30%.
Și soțul meu era foarte bucuros pentru că de obicei, hi pudding, miss me, așa zice de obicei Harley Quinn. Și este nu cel din Suicide Squad, este cel original. Este și cel de la Suicide dacă vrei să-l cumperi separat, dar ăsta este cel original Harley Quinn. Și da, soțul meu a fost foarte, foarte încântat. Am să-l pun în punga lui cu jucării. A fost foarte încântat când am văzut această jucărie, pentru că nu prea găsești în second hand chestii de astea faine. Iar când găsești, le găsești la super preț și na, nu, chiar dacă este din second hand, nu-ți vine să-l cumperi pentru că este scump. După am găsit o chestie care mi-a plăcut iară la nebunie, un arlechin. Este ca pentru bijuterii și cred că pentru asta am să-l și folosesc sau am să-l vând, nu știu, încă nu m-am decis. Spui bijuteriile aici sau ceva de genul ăsta. Are în schimb un defect aici la mână, dar am să pun o ojă albă peste ca să pot să-l ascund. Defectul respectiv nu se vede. Înțeles că nu se vadă. Este puțin zgriat, dar mi-a plăcut la nebunie și am plătit pe el doar 79 de cenți și am să caut să văd dacă este unul dintre, că știu că sunt câteva chestii din seria asta care se vând foarte scumpe. Deci sunt foarte scumpe, dar dacă nu-i din seria aia și este ceva care nu se vinde bine și este pur și simplu ceva ieftinica, am să păstrez să-mi pun eu cercei sau să-l pun undeva prin bibliotecă pe acolo, de efect sau ceva de genul ăsta. După am găsit o geantă de la Juice Couture. Am plătit, deci e foarte fain înăuntru. Să vă zic ce zice, zice Hello, Juicy Kiss și în partea cealaltă zice Shopping, ca și cum ar ști că mie îmi place să fac shopping. Și geanta arată așa. Juice Couture, asta este foarte grea aici și nu știu ce mama mea e, dar este foarte grea, deci foarte, foarte grea. Mă mir cum de nu s-a rupt geanta până acum. Este de fier, de nu știu ce. Și scrie Juice Couture, este originală de la Juice Couture și prețul a fost de $5 minus 30% și ok. De obicei când văd o geantă de la Juice Couture este mult mai mult. Dacă țineți minte că am luat eu una la un moment dat și era vreo $15, dar pentru că a fost la reducere vreo 75% am putut să o cumpăr. Asta a fost doar $5 și mi se pare drăguță, mi se pare foarte faină. Poate pentru toamnă, poate nu așa pentru vară, culorile astea mohorâte, așa să zicem. Dar da, a fost foarte bună, vaya con Dios. Iar începe ăla să cânte, mă taci din gură, măi băiete. Asta este o gentuță de la Nine West, dar mi-a plăcut foarte mult pentru că este aurie și a costat $1,99 minus jumătate. Culoarea asta a fost săptămâna asta albastru, 50%, minus 30%. Da, de la chestiile astea m-am tăiat eu la degetul ăsta, că am încercat odată să-l rup. Și cum v-am zis, este de la firma Nine West. Deci este o firmă destul de bună aici în America și pentru 70 de cenți am zis că da. Și vreau să o păstrez pentru decorat. Îmi place foarte mult goldul ăsta care are pe ea, designul ăsta pare așa de geantă veche, dar nu e veche. Este chiar foarte nouă. După, v-am zis că mie îmi plac păpușile, dar asta nu am luat-o ca să o păstrez, asta am luat-o ca să o vând. Este o păpușă care se cheamă Bradley și este veche și ea, săraca, e bătrână de acum, cred că e făcută prin 40-50, nu văd o etichetă. Dar cam așa sunt făcute de obicei păpușile astea Bradley și sunt păpuși care pozează tip manechin. Ups, arată așa. Sunt foarte scumpe așa la față, sunt foarte... Și ea stă, vedeți cum stă așa și foarte delicată cu mânuțele ei. Da, și pe ea am plătit
$4,99, minus 30%. De obicei se vinde cu 20-30 de dolari. Dar vom vedea cât putem să o vindem pe frumoasa asta. Sau cine știe, poate chiar am să o păstrez pentru că este drăguță. Dar eu vreau să o vând pentru că îmi plac mai mult machiajurile decât păpușile. Și prefer să am machiaj decât păpuși. Ok, asta a fost punga asta. Să punem toate pungile astea la un loc. Știu, mai am câteva pungi acolo, dar mai am și câteva aici jos și vreau să le iau pe astea de jos. Ok, vreți să vedeți ce am mai luat? Pam, pam! Mi-am luat o pălărie, a costat $2,99. Eu țin minte că ultima pălărie de genul ăsta am plătit vreo 20 de dolari pe ea și nu e firmă, nu e nimica. Era pur și simplu dintr-un magazin normal și acum când am văzut-o cu $2,99 am zis că da, trebuie să o am. Este foarte simplă, eventual am să-i pun, ce scrie aici, Dina NOZ. Este făcută din lână. Bine că am coada acum, nu prea se... Cred că am să-mi tai bretonul. Nu prea se așează bine din cauza cozii, dar presupun că nu o să am părul desprins. Să fie drăguță și o să-mi intre toată căpățâna. Da, poți să faci tot felul de chestii, poți să-i pui broșe aici, poți să pui de jur împrejur sau poți să pui o broșă super mare aici în față. Vom vedea cum o accesorizez, dar aveam niște chestii, nu știu dacă sunt aici. Hai să văd dacă sunt aici. Ar trebui să fie. Nu în asta, poate în asta. Da. Deci am cumpărat de la second hand. Am cumpărat diferite, cum se cheamă astea? Curele. Dar pot să pun aici, de jur împrejur și le cos. Da. Depinde ce nebunia. Sau pot să o pun ca un choker sau să fac ca o brățară. Mi-a plăcut foarte tare. Sunt bănuți și se prinde simplu. Așa. Și se face ca o curelușă. Este elastică. Cred că îmi vine și ca curea, dar nu am suport ca curea. După am găsit o alta. Asta cred că ar merge mai bine. Care dintre astea vă plac? Să o pun în jurul. Oh, wow! Și asta chiar îmi ajunge aproape toată. Numai că ar trebui să-i fac eu o chestie. Dar trebuie să o mai strâng puțin pe aici. Dar mi se pare foarte interesant. Aș putea să-i găsesc tot felul de chestii. După, pe astea am plătit 99 de cenți. Pe bănuți am plătit $1,49, dar toate au fost 20 sau 30%. După am găsit și brâul ăsta, îmi vine pentru că are cordonul foarte lung. Este foarte drăguț și pe ăsta la fel era $2,99 minus 50%, minus 30%. Și scrie aici it's Abercrombie and Fitch handcrafted in India. So Abercrombie, de obicei, zic corect? Abercrombie este o firmă foarte, foarte renumită aici, adică sunt multe produse foarte faine aici și făcută în India. Da, mi se pare foarte interesantă, doar că n-am să pot să o port pe pălăria mea, cum mi-am dorit eu inițial, dar cine știe ce nebunie mai vine în căpușorul ăsta meu mic și nebun. Bine, nu mic deloc, dar nebunul e sigur. Ok, după am găsit o șapcă, scrie party, deci când am să am vreo party, am să port această șapcă. Am plătit doar 78 de cenți pe ea. Se pare un preț fantastic. O să iau bănuții și curelele astea care le-am găsit, să le pun pe pat, să nu-mi stea pe birou, că deja biroul meu e mic
Și asta că mă încălzesc prea tare. Da, tot pun lucruri în fața mea pe pat și mi-acoperă ventilatorul. Uf, mai pot de cald, voi mai puteți? Hai să mai beau un pic, că mi s-a uscat și gura. Ok. Continuăm. Ce m-am mai cumpărat? Sunt două bandane. Să le port. Ia să rup chestia asta de aici. Și ia să văd dacă reușesc să fac. Nu, asta e prea scurtă pentru... Încercam să văd dacă pot să vă arăt cum îmi fac eu nod la... Cum îmi fac eu nod la... în față la chestiile astea. Dar asta este nu cea care v-am obișnuit, care o port eu, portocalie așa și se vede fain. Asta e doar o simplă bandană. Da, am pus-o prea groasă, dar chiar îmi este foarte cald și nu mai contează. Stați un pic să scot și părul și urechile mele de mămânțică. Da, hai să lăsăm așa acum. Ok. Și am cumpărat bandana asta și cu asta și am plătit... Unde am pus eticheta? 78 de cenți pe amândouă. Deci mi s-a părut super de treabă. Super de treabă, dar ele au fost foarte super de treabă. De 78 de cenți amândouă. După am găsit o pânză, pur și simplu, un material. Dar am să-l cos de jur împrejur sau văd eu cum îl fac, pentru că vedeți că are chestiile astea care se scot și am să-i fac tiv aici, așa am să-l cos. Și după aia pot să-l fac într-o bandană mare și să-mi fac turban din ele sau aș putea să fac o eșarfă mare, adică trebuie să o tai tot la fel, că nu cred că este dreaptă tăiată, și să fac o eșarfă sau pentru turban, bineînțeles, nu pentru altceva. Da, și mi s-a părut foarte, foarte fain și am plătit pe el 58 de cenți. Cât de tare e asta? Deci îți cumperi material și îți faci bandană, îți faci eșarfă. Nu mai dai o grămadă de bani pe eșarfe. După, bineînțeles, soțul meu a găsit o altă chestie. Acesta este un joc, o telecomandă sau ceva de genul ăsta, nu știu ce este exact, cu Superman. Și ăsta este un hand game, îl bagi în calculator și este un joc cu Spider-Man și îl pui ceva de genul... Hai că mi-a arătat el, nu știu cum. Hai, cum era? Nu așa, invers. Da, meas. Așa. Deci îl pui ca să-l ții pe mână aici. Și ai aici, și după aia pe aici. Da, dacă soțul meu este pasionat de jocuri și el colecționează jocuri de tot felul de mână, jocuri PlayStation, Xbox, whatever, ce joc vă gândiți voi, presupun că l-are. Fiecare cu pasiunile lui, nu? Eu nu pot să-i zic. Domnule, nu cumpăra jocuri când eu îmi cumpăr machiajuri. Și fiecare doi nebuni cu pasiunile lui. După am găsit, aici am niște cercei, am să vă arăt imediat. După am găsit o bluză. V-am zis că eu nu prea îmi cumpăr haine, dar și când îmi cumpăr ce găsesc mai nebun. Asta a fost $5,99, a fost culoare albastră, a fost jumătate de preț, minus 30%, că vinerea este 30%, peste reducerea care deja o au ei. Este de la Drapers and Diamonds, este făcut din silk, făcut în India, da, și este foarte ciudățică. Este un blazer, o geacă, să zicem așa, cu pești, cu acvariu și este foarte, foarte colorată. Pardon! Fac ca preveghetoare aici, undercover, eu fac da, dacă vedeți că fac pauză înseamnă că fac ca scrofița. Da, mie mi-a plăcut foarte mult, în interior e cu roz și picățele.
Mi-a plăcut foarte mult. Știu că vouă sigur nu o să vă placă, dar este ok, nu trebuie, pentru că mie îmi place. Ca și bluza de astăzi care o port, este cu Minion și cu semnul Peace. Hop. Trebuie să-l pun înapoi, este un hanorac care mi-a plăcut foarte mult și dacă mi-a plăcut, el l-am cumpărat. Ok, și acum să vă arăt ce alte minunății am găsit. Asta este o altă curea care, dar nu este, da, este curea. A costat $1,99 minus 30%. Deci ea se închide așa. Dar este foarte micuță. Sigur am să o port ca altceva, nu ca curea. Și acum să vă arăt cerceii care am găsit la magazinul ăsta. Ăștia mi-au plăcut la nebunie. Au costat $2 minus 30%. Și arată așa. Nu știu de ce, dar mie mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult și sunt destul de mărișori. Avea o grămadă de cercei, deci o grămadă de cercei, dar pana corbului, nu pot să cumpăr chiar așa pe toți. Ăștia au fost $1,49 minus 50%, minus 30%. Sunt două inimioare, una pe argint, jumătate de inimă pe argint cu sclipici, una albă. Ăștia la fel mi-au plăcut la nebunie. Au scos acum când... au scos o grămadă de perechi de cercei ca lumea, dar toate erau de la $2 în sus, fără reducere decât 30%. Și am cumpărat, dar cât puteam să cumpăr. Ăștia mi s-au părut foarte, foarte faini. După ăștia la fel super interesanți. $1,99. Deci e făcut cu lemn, cu... Foarte drăguți, mi s-au părut foarte drăguți cerceii ăștia și da, $2 minus 30%. După ăștia cred că sunt făcuți dintr-o scoică ceva. $1. Bine, $1,99 minus 50%, minus 30%, deci a fost mai puțin de $1. Mă mănâncă nasul, o să-mi fie ciudă de ceva, nu știu de ce anume, dar o să-mi fie ciudă de ceva. Sau o să am o fericire. Asta este un clip pentru agrafă, este simplu, a costat 99 de cenți pe albastru și am plătit 50 de cenți, minus 30%. Și ăsta a costat $2,99, la fel a fost pe albastru și este tot la fel pentru să-ți prinzi șarfa. Da, deci o grămadă de bijuterii care le-am găsit în magazinul respectiv și încă mai scoteam mult mai multe bijuterii, dar nu aveam cum să stau să le văd pe toate, că deja soțul meu își pierdea răbdarea. După am găsit un joc, se cheamă Old Maid Jumbo, este un joc aici la americani, se cheamă Old Maid, nu-l avem la noi în România, dar cărțile sunt foarte faine. Și este făcut în anul 1978. Să vă arăt cum arată aceste jumbo cards. Să văd una mai interesantă. Uite cum e asta, de exemplu. Sunt multe care sunt foarte drăguțe și americanii colecționează chestiile astea care sunt drăguțe. Au și cowboy și doamna învățătoare și doamna secretară. Să vedeți și pe doamna secretară. Cum arată și doamna secretară. Da, mi s-au părut foarte interesante și am plătit pe ele, cât am plătit? 58 de cenți, deci caca-maca cum ar veni, și au fost și reducere peste ăștia 50 de cenți, am că a fost 25 sau 30%. Cutia arată așa, se vede că este o cutie veche. Însă o las aici. După, soțul meu a văzut un joc aici în pacareturile astea de pentru copii. A văzut un hand game, v-am zis că el colecționează jocurile astea cu ecran, jocuri de mână cum ar veni, și ăsta a fost 78 de cenți. Presupun că o să arunce ce e pe lângă și o să păstreze doar jocul respectiv. Aici ce mai am?
Haideți că mai avem o pungă și am terminat. Bine că în punga aia am plăcut că sunt doar 2 rochii și atât. Ce am cumpărat aici? Este o chestie care o pui pe perete. Arată așa. Cu 2 lebede. 2 gâște, nu lebede. A costat $1 minus 30% și scrie așa: I keep my scissors in the rack. If you use them, please put them back. Welcome, friends. Zice că îmi pun forfecuța in the rack aici. După ce îl folosești, pune-l înapoi, te rog. Și bine ați venit, prieteni. Mi s-a părut foarte interesantă. Am să văd dacă am să o pun la vânzare sau am să o păstrez. Vom vedea ce vom face cu ea. Ok, ia să adun eu toate chestiile astea care s-au adunat, prețurile rupte. Păpușico, stai bine aici, stai bine, nu? Bravo, mamă. Așa. Să punem totul. Bine că ar mai fi vreo câteva de la Cercei. O țin aici aproape lângă mine ca să pot să pun etichetele de la Cercei. Și ultima punguță, v-am zis, asta a fost în magazinul ăla cu papucii și am găsit 2 rochii. Asta este lungă, ciudățică ea de fel. Rochile erau $8 bucata, dar pentru că era culoarea albă a fost doar $1. Este cu mânică 3 sferturi, se prinde cu un cordon la spate. Dar mi-a plăcut foarte mult materialul și este foarte lung și foarte așa văporos, nici nu știu cum să vă explic. Mi-a plăcut foarte fain, mi-a plăcut foarte mult această rochie și mai ales că a fost mărimea mea. Și cealaltă rochie este una, să zicem așa, mai normală, atât la fel a fost doar $1. Este cu mânică scurtă și materialul ăsta la fel foarte vaporos, ce zic eu acolo. Și are aici o parte peste parte, doar un pic așa, nu toată, doar aici la bust. Și da, este simplă, alb cu negru, lungă 3 sferturi, să zicem, peste genunchi, dar cealaltă îmi place că e lungă toată până jos. Și ăsta a fost haul-ul meu de astăzi, ce am cumpărat în 2 zile. V-am înnebunit, nu? Am mai fost câteva cărți, dar le-am acolo jos. Da, au mai fost câteva cărți, că mie mi place să mai cumpăr și cărți. Știți, mai ținem și ăsta, și deșteptul, și mintea, cum să zic eu, hrănim și mintea, nu doar sufletul cu, pardon, cu cumpărături și cu, să scot între timp și prețurile de la Cercei. Să ține mintea ocupată și cu cărți, nu doar cu cumpărături, cu machiajuri, cu prostii, cu chestii de astea. Mai și citim și v-am zis că tare mi-e ciudă că când eram la școală nu prea mi-a ars mie de școală și mi-ar fi plăcut să învăț mai multe, să fi ajuns cineva pe baza școlii, adică să am facultate, să fiu... Dacă n-am fost deșteaptă, frate, ce vrei? Că știi cum e, trebuie să și-ți placă așa. Acum îmi place, dar acum ce școală să mai fac? Mă duc chiar la facultate, pe la cât costă facultățile aici, cred că trebuie să-mi vând nu numai un rinichi, pe amândoi rinichi. Și... na, să mă întorc în România după îmi pierd green card-ul de... cum se cheamă... Cum se cheamă, bre? Eu sunt rezident permanent aici. Dar ca să plec în afară, deci eu acum să vin în România, odată la 3 luni sau la 6 luni, trebuie să am o intrare de nu știu cât minim în America, ca să pot să nu-mi pierd rezidențiatul ăsta, sau cum mama lui se cheamă. Și vă dați seama, să fac o facultate, n-aș putea să fac 6 luni în România, vin aici și chiar dacă aș face acolo o facultate, nu va fi acreditată și recunoscută aici și va trebui să fac altă școală aici, alți bani, altă mâncare de pește. Dar învățăm și ne descurcăm și noi cum putem.
Și... hai! Nici cu ăsta de deschis scrisori nu se taie. Da seama, am încercat eu cu mâna deșteaptă lui pește. De m-am tăiat acolo la deget. Ok, deci am terminat și cu curățenia aici. Le-am băgat pe toate. Asta a fost totul pentru astăzi. Mă iertați pentru ultima parte cu făcutul curățenii. Am uitat că sunt în cameră cu voi. Nu, n-am uitat, dar na, mi-a plăcut să stau cu cineva de vorbă în timp ce fac curățenii. Chiar vouă vi s-a întâmplat vreodată să stați așa, ca să aveți mai mult chef de lucru când vorbești cu cineva decât atunci când ești singură și na... Nu știu, mie mi-a plăcut tot timpul. Eu aveam o verișoară care stătea la mine și când făceam treabă îmi plăcea să vorbesc cu ea, să am așa companie la treabă. Și da, sau dacă nu, să-mi pun muzică sau să-mi pun Bravo I Still sau ceva de genul ăsta, să meargă ceva în fundal. Ok, asta a fost totul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like și mai comentați de sub dacă vă plac genurile astea de video, dacă vă place haul-urile sau preferați să am ceva, ce ați vrea să mai vedeți, ce v-ar place să vă arăt. Poate după video-ul ăsta am să fac un video cu trusele de machiaj care le am eu, ca să facem chestia asta, să facem așa pe bucăți, știți, nu pot să vă arăt toată colecția, dar facem așa pe bucăți și e ok. Ok, după asta vom face trusele de machiaj. Vă mulțumesc foarte mult că ați stat și astăzi cu mine, sper că cafeluța a fost bună, eu am servit un suculeț, voi cu cafeluța și sper să aveți un weekend foarte plăcut și ne vedem mâine. Pa!